Discutăm despre o problemă acum foarte importantă, cred eu, o problemă de sănătate publică, dar ne va spune asta domnul conferențiar universitar dr. Bogdan Timar, decanul Facultății de Medicină din cadrul Universității de Medicină și Farmacie Victor Babeș, Timișoara. Bine ați revenit la tableta de sănătate. Bună ziua, bine v-am regăsit și vă mulțumesc pentru invitație, alături de mulțumiri pentru abordarea acestei teme, care, așa cum ziceați, într-adevăr este o problemă de sănătate publică, o problemă de sănătate publică pentru că afectează multe persoane și, doi, o problemă de sănătate publică pentru că ceea ce generează are un impact deosebit pe sănătatea individului care este vizat. Obezitatea, într-adevăr, este o afecțiune care apare frecvent în rândul populației. Dacă este să ne gândim la țara noastră, studii epidemiologice arată că aproximativ 30% dintre persoanele adulte, 20% în funcție de tipul de studiu și designul studiului în care au fost căutate prezența obezității sau supraponderii, suferă de obezitate. Ceea ce înseamnă că un număr mare de persoane au obezitate. Dincolo de acest număr mare, așa cum spuneam, obezitatea are repercursiuni asupra stării de sănătate a individului nostru. Știm cu toții că există componente multiple care se asociază cu obezitatea. Spre exemplu, trebuie să ne gândim că obezitatea reprezintă placa turnantă a insulinorezistenței și a sindromului metabolic, ce foarte frecvent duc la apariția diabetului zaharat tip 2. Obezitatea duce la complicații mecanice, acest spor de masă ponderală, aceste mai multe kilograme pe care persoana noastră le are, evident că îi vor supra-solicita articulațiile. Dincolo de asta, se asociază cu un status proinflamator și se asociază cu un risc cardiovascular mai crescut. Practic, persoanele care au obezitate au un risc mai mare de a dezvolta boli de inimă. Din nou, persoanele care au obezitate au un risc mai crescut de a dezvolta diferite neoplazii, adică diferite tipuri de cancer. Ceea, dincolo de lucrurile acestea care sunt foarte pregnante, desigur că obezitatea vine și cu alte complicații, cum ar fi complicații endocrine. E, de fapt, un dereglaj care lucrează oarecum eterogen și acționează, are efecte de nedorit aproape în toate componentele organismului nostru. Acum, dacă este să ne gândim la obezitate, obezitatea apare printr-o lipsă de adaptare a organismului nostru la condițiile socioeconomice actuale. De ce spun asta? Pentru că dacă este să ne gândim la evoluția speciilor de-a lungul timpului și vorbim aici de un istoric de mii și zeci de mii de ani, capacitatea de a depozita energie era un lucru cât se poate de dezirabil, istoric vorbind. Practic, obezitatea, cel mai frecvent, este cauzată de un exces de țesut adipos, iar țesutul adipos este însăși rezervorul de energie a organismului nostru. Era o componentă absolut necesară, dacă este să ne gândim istoric, pentru că acum 10.000 de ani este evident că nu ne procuram noi ca specie hrana de la alimentară sau de la supermarket. Nu aveam periodicitatea și predictibilitatea primirii hranei. Acesta e și motivul pentru care de-a lungul timpului s-au selectat acele fenotipuri, acele tipuri de persoane care reușeau să înmagazineze energia pe măsură ce primeau hrana, pe care ulterior să o folosească în momentele în care nu aveau acces la hrană. Trebuie să ne gândim că specia umană este o specie care are un istoric de specie de vânător. Practic, componentele de primire a hranei de atunci aveau o foarte mare legătură cu vânătoarea. În momentul în care reușeau să vâneze persoanele respective și aveau hrană, știau că s-ar putea în zilele următoare să nu existe acest acces la hrană, iar în momentul în care persoana respectivă are capacitatea de a înmagazina un surplus de energie și a o folosi ulterior, e evident că are un avantaj pentru supraviețuire. Ei bine, din nefericire, în contextul nostru actual, în care avem periodicitate de acces la hrană, în care nu trebuie să depunem un efort deosebit de a ajunge la hrană, această componentă care a fost asociată cu supraviețuirea nu mai este de dorit pentru că nu mai reușim să ne adaptăm la ea. Organismele noastre sunt suficient de performante, astfel încât în momentul în care primesc un surplus de energie, să-și poată depozita aproape integral acel surplus și apare acest risc ca în momentul în care surplusul este unul constant energetic, să apară
și acest surplus de țesut adipos, surplus de țesut adipos căruia organismul nostru nu știe neapărat să-i facă față. Deci iată o componentă care ne-a ajutat pe noi ca specie prin prisma modificărilor socioeconomice și a lipsei de adaptare într-un timp atât de scurt, poate să devină nefastă și să aducă consecințe de nedorit. Dacă nu greșesc, cuvântul obezitate provine tocmai de la latinescul obedo, care înseamnă de fapt a mânca lacom, a mânca cu poftă. Dar înțeleg de la dumneavoastră că nu doar mâncatul compulsiv este o cauză a obezității, ci putem ajunge acolo, din păcate, din mai multe cauze. Putem vorbi așadar despre predispoziție genetică? Cu siguranță există o predispoziție genetică implicată, iar dacă este să ne gândim la obezitate, spor ponderal și țesut adipos, trebuie să ne gândim întotdeauna că vorbim despre prezența unui echilibru între aportul energetic prin intermediul hranei și consumul energetic. Aportul energetic, așa cum vă spuneam, e reprezentat de hrana pe care o consumăm zilnic. Pe de cealaltă parte, consumul energetic fluctuează foarte mult. O persoană care are o activitate sedentară, e evident că va avea un consum energetic mai scăzut. O persoană care are o activitate fizică intensă va avea un consum energetic mai crescut. Desigur că aici sunt implicate și alte componente. E o eterogenitate remarcabilă și avem și această componentă genetică. Practic avem persoane care sunt predispuse la a avea un consum energetic mai scăzut, astfel încât fiind predispuse la îngrășare mai frecvent. Și componenta aceasta ereditară cu siguranță are un rol deosebit, dar există și această posibilitate, a exista predispoziția la apariția obezității. Citisem o statistică înspăimântătoare a Organizației Mondiale a Sănătății dinainte de pandemie din 2018, care spunea că peste 1 miliard de oameni la nivel mondial suferă de obezitate și, din păcate, 42 de milioane de copii preșcolari, de asemenea, sunt supraponderali. Suntem în pandemie, suntem mai sedentari, lucrăm de acasă, de la masa, din bucătărie. Cum vedeți lucrurile în această perioadă? Cifrele pe care le menționați înainte sunt cifre cât se poate de reale, cât se poate de îngrijorătoare și problema consecutivă este că, din nefericire, perspectiva ne arată că aceste cifre vor crește. De ce? Asistăm la o schimbare a stilului de viață din punct de vedere global. Întreaga omenire face o translatare a stilului de viață de la un stil de viață mai activ, care era asociat unei activități fizice, a unei munci fizice mai intense, la un stil de viață sedentar. Practic, munca fizică intensă este înlocuită de data aceasta, de foarte multe ori, și vorbim asta chiar înainte de pandemie, cu o activitate fizică ce nu presupune un consum atât de mare energetic. Mai mult decât atât, așa cum ne spuneați acum, dacă este să ne gândim la condițiile epidemiologice speciale care au presupus reducerea deplasărilor, au presupus că persoanele vor sta mai mult timp în interiorul locuințelor lor, cu siguranță acest stil de viață predispune la sedentarism, la scăderea consumului energetic și de cele mai multe ori nu există o adaptare a consumului de alimente, ba chiar invers. Pe măsură ce o persoană stă mai mult în casă, tinde să meargă mai frecvent la frigider și să aibă o periodicitate mai crescută a meselor, tinde să consume mai multă hrană, mai multă energie și ne este foarte frecvent întâlnit următorul fenomen. Persoanele în timpul acestei pandemii, stând mai mult în casă, neavând o activitate fizică atât de intensă ca înainte și consumând mai multe alimente, au un spor ponderal important. Practic, multe persoane vin cu mai multe kilograme în timpul acestei perioade, tocmai prin prisma acestor modificări ale stilului de viață, pentru că obezitatea, într-adevăr, este o consecință a unui stil de viață neadecvat. Stil de viață neadecvat în care nu reușim să adaptăm energia pe care o primim consumului energetic real al organismului nostru. Și e de menționat aici că o fluctuație, o variație foarte mică a numărului de kilocalorii, dar care este perpetuă, care este întâlnită constant de-a lungul zilelor, poate în timp, în ani de zile, să ducă la un dezechilibru foarte mare. Dacă este să ne gândim, o simplă brioșă consumată în plus față de necesarul zilnic al nostru în fiecare zi, timp de un an, poate să ducă la o persoană adultă care să aibă o masă și o înălțime
conforme mediei populaționale, la un spor ponderal de aproape 3 kg și vorbim de doar o brioșă consumată în plus zilnic față de necesarul energetic al persoanei respective. Da, sună foarte îngrijorător ceea ce ne spuneți. Ca orice problemă de sănătate însă are o evoluție. Cum evaluăm, în primul rând, obezitatea? Există o formulă de calcul, un indice de masă corporală, există anumite stadii care sunt parcurse de către o persoană care are această predispoziție genetică și un comportament care nu este adaptat acestei perioade prin care trecem? Sigur, e de menționat că obezitatea are un traseu insidios, adică începe să apară, după care progresează de-a lungul timpului, ceea ce aduce o componentă iarăși importantă din punct de vedere a intervenției. Având acest caracter insidios, persoana nu se sizează, adică nu sunt modificări de pe o zi pe alta sau de pe o săptămână pe alta, ci vorbim de un spor ponderal care urcă în timp pe o pantă destul de lină. Ceea ce face ca intervenția sau autointervenția persoanei respective să nu fie una neapărat foarte rapidă. Acum, în ceea ce privește modalitatea de diagnostic a obezității, într-adevăr se folosește acest indicator pe care îl menționați înainte, și anume indicele de masă corporală. Indicele de masă corporală este un indicator care se calculează foarte simplu. Se ia masa persoanei respective măsurată în kilograme, și se împarte mai apoi la pătratul înălțimii persoanei respective măsurate în metri. Spre exemplu, o persoană care are 100 de kilograme și o înălțime de 1,70 m, 1,70 m și un pic, sigur că aici o să facem o oarecare estimare, pentru că nu avem un calculator să facem un calcul exact, dar 1,72-1,73 înălțimea măsurată în metri ridicată la pătrat, adică 1,73-1,73, va da un rezultat foarte apropiat de 3. 100 de kilograme împărțit la 1,72 la pătrat va fi 100 împărțit la 3. Indicele de masă corporală va fi 33,3 kilograme pe metru pătrat. Acum, pentru a clasifica persoana în funcție de acest indice de masă corporală, sunt următoarele clase. Între 18,5 și 25 kg pe metru pătrat se consideră că persoana este normoponderală, adică are un status ponderal normal. Sub 18,5 se consideră că este subponderal. Între 25 și 30 kg pe metru pătrat considerăm că persoana este supraponderală, încă nu obeză, adică are mai multe kilograme decât ar fi normal să aibă. Între 30 și 35, persoana are obezitate, gradul 1, practic primul stadiu al obezității. Între 35 și 40, obezitate, gradul al doilea. Între 40 și 45, obezitate, gradul al treilea. Și peste 45 kg pe metru pătrat, indice de masă corporală, se consideră a fi obezitate morbidă. Morbidă ce înseamnă? Care predispune iminent la apariția unor altor afecțiuni consecutiv obezității. Și atunci, dacă vrem să vedem dacă cineva suferă sau nu de obezitate, e foarte simplu, calculăm acest indicator, indicele de masă corporală, și vedem unde ne poziționăm pe această scară pe care o menționam puțin mai înainte. E evident că dacă se poziționează peste 25 kg pe metru pătrat, este de dorit o intervenție în vederea normalizării acestui status ponderal. Ce facem, domnule doctor, dacă suntem într-unul dintre acele stadii? Dacă suntem în unul dintre acele stadii, trebuie să avem o adaptare a stilului de viață. Nu este suficient întotdeauna să recurgem la o anumită dietă. Mai mult decât atât, dieta pe care trebuie să o adaptăm trebuie să fie adaptată particularităților noastre. Adică nu există o dietă universală care să funcționeze la orice persoană, ci dieta trebuie să fie adaptată condițiilor particulare ale fiecărui individ în parte, în funcție de caracteristicile sale, înălțime, masă, în funcție de activitatea fizică pe care o desfășoară, în funcție de prezența unor altor afecțiuni, prezența unor patologii în rândul pacientului respectiv, dacă acesta este pacient, în funcție de activitatea fizică, în funcție de vârsta pe care o are individul respectiv și mai mult
mult decât atât, cu siguranță, dincolo de dietă, trebuie să intervenim și pe alte componente, cum ar fi evitarea sedentarismului, cu mențiunea că un efort fizic, chiar și de intensitate mică, dar care are o periodicitate crescută, predictibilă, spre exemplu, un efort fizic ușor, o plimbare ușoară în ritm alert sau mersul cu bicicleta, timp de cel puțin de 150 de minute pe săptămână, împărțit oarecum în vreo 3 reprize, are un efect deosebit de important în ceea ce înseamnă creșterea consumului energetic și obținerea unor rezultate mai bune în vederea scăderii ponderale. Deci iată că aceste intervenții trebuie particularizate pentru fiecare persoană în parte și sunt intervenții multifactoriale care vizează deosebit de important dieta și în plan secund, activitatea fizică a persoanei respective. De ce zic în plan secund? Pentru că știm cu toții că dacă este să ne gândim la consumul energetic al unei persoane, de regulă, cel mai mare consum energetic îl avem în ceea ce este numită rata metabolismului bazal. Asta înseamnă că cel mai mare consum energetic îl avem pentru întreținerea funcțiilor vitale, nu neapărat pentru activitate fizică. Astfel încât, sigur că intervenind prin activitate fizică, vom crește necesarul energetic total, dar impactul pe ansamblu nu va fi neapărat atât de mare, ceea ce înseamnă că dieta, da, are principalul rol în obținerea unui indice de masă corporală corespunzător și în scădere ponderală atunci când ne-o dorim, dacă ea este necesară. Da. Suntem încă în pandemie, domnule doctor, și în această perioadă s-a tot discutat despre factorii de complicație, despre diferitele patologii, despre diferitele probleme de sănătate care ar complica infecția cu SARS-CoV-2. Obezitatea este un astfel de factor de complicație? Este un factor de predicție. Practic am văzut că diabetul zaharat, spre exemplu, a fost chiar cap de listă în ceea ce privește comorbiditățile care poziționează pacientul nostru la un risc crescut de prognostic nefavorabil la infecție cu SARS-CoV-2 urmat de obezitate. Acum e de menționat că între obezitate și diabet zaharat există o foarte puternică legătură. Obezitatea este cel mai frecvent factor care duce la apariția diabetului zaharat tip 2, spre exemplu, și da, s-a observat că persoanele care suferă de obezitate, din nefericire, au un risc mai crescut de a avea o evoluție nefavorabilă a infecției cu SARS-CoV-2. Lucrurile sunt oarecum explicabile. Pe de o parte, sunt explicabile prin asocierile pe care obezitatea le are cu alte comorbidități care, la rândul lor, duc la un prognostic înrăutățit cu privire la evoluția infecției cu virusul SARS-CoV-2, dar mai există și o componentă intrinsecă, pentru că obezitatea în sine generează ceea ce se numește un status proinflamator. Obezitatea în sine generează, de regulă, inflamație în organism. Iar știm cu toții că ceea ce face rău infecția cu virusul SARS-CoV-2 este de fapt chiar inflamația. Ori pacienții noștri pleacă deja de pe un teren inflamator mai crescut decât ar fi normal dacă au obezitate. Mai mult decât atât, aduce și complicații mecanice. Știm cu toții că persoanele care suferă de obezitate au o respirație oarecum mai dificilă. Practic, împietează respirația, iar atunci când avem o infecție care ajunge în stadiile mai severe, alături de obezitate, insuficiența respiratorie este agravată din nou în acest context. Și obezitatea, așa cum spuneam, reflectă un organism care are de suferit de pe urma acestui spor ponderal, în urma excesului de țesut adipos. Ăsta e și motivul pentru care persoanele obeze sunt mai vulnerabile în general și sunt mai vulnerabile și în special în ceea ce privește prognosticul infecției cu virusul SARS-CoV-2.